Oameni buni și bine v-am găsit la un nou episod din Minecraft. Astăzi ne vom juca Minecraft, dar pe creativ, pentru că astăzi vreau să vă arăt greșelile făcute de nubi. Prima greșeală făcută de noob. Stați. Întâi hai să ne luăm un pickaxe. Greșeala lor. Dacă sunt pe creativ, ei tot timpul să știe pickaxe-ul de lemn. Prima greșeală. A doua greșeală. Nobii sapă tot timpul în jos. Chiar dacă se pe jos, trebuie să sap de 2 blocuri. Pentru că un bloc stai, vezi dacă e ok, după spargi celelalte două. Vezi că e ok, spargi celelalte două. Greșeala nobilor. După a treia greșeală. Hai să spunem că o să fac o mini căsuță a nobilor. Și o să revin după ce termin de făcut. Am revenit. Acesta este casa nobilor. Cel mai greșit lucru. Nubii. Nu contează, sunt pe creativ. Nu sunt pe creativ. Când fac rost de geamuri, ei nu se gândesc. Stați un pic, 2 secunde. Așa. Eu acest gen de blocuri, ei nu se gândesc să iei acest gen. Mă refer acesta. Glass pane. Pun glass-uri normale. Și nu prea arată estetic. Așa. Atunci. Ușa. Ușa nu contează pentru ei. De exemplu, putem să punem o ușă din oak normală sau, de exemplu, ei pun o ușă din oak normal. Pune și noi o ușă aici. Așa, perfect. Așa, paturile originale. Patul. Blocul. Chest. Și crei. Deci așa. Și crafting table. Atât face parte. În rest, nubul face chestia asta. Bine, nu o să spun și eu că sunt foarte profesionist. Face chestia asta. Eu dacă nu vii, de exemplu, fac rost de acestea și le pun așa pe tavan, pur și simplu. Așa. În fine. Noi facem pe aici, trecem. Asta e casa unui noob, dar în caz că, Doamne ferește, uite. Ce poate să aibă aici? Ce poate să aibă? Deci, uite aici. Așa. Și o să ardă. Revin imediat. Niște defecțiuni tehnice. Ciao. Am revenit. Aici e super.
E super chill, super chill. Zicem, Doamne ferește, uite, să spunem, ai un prieten, o serie, știi Snoop la Minecraft și prietenul acela poate e mai bun decât tine și, uite, ți-a pus lavă lângă casă și să lași ușa deschisă, uite, deci a făcut casa, uite, i-a făcut casă. Deci greșeala asta, vă rog eu frumos, nubilor, nu mai repetați. E esențială, dar jur, nu mai faceți chestia asta. Și cu portalul. Am văzut. Uitați, avem aici un sat în deșert. Posibil să fie și un templu. Nu se știe, este posibil. Dar hai să vizităm satul ăsta. Greșeala esențială a nubilor. Nu contează. Când ai luat morcovi, să spunem, bine, acum sunt pe creative. În partea asta am luat morcovi. Stai să caut. Să spunem că mor de foame. Și nu ai mâncare. În fine, morcov nu am. În fine, vrei să iei morcov și ești pe creativ. Momentul cel mai genial este să nu faci chestia asta. Nu e ok. Pierzi timp și lucruri. Cel mai simplu mod, îți dai. Nu. Talpă jos. Așa, nu. Game mode survival. Uite, nu dau pe game mode survival. Asta e chestia elementară și-a luat ca să vezi. Bine atunci. Ciao!